Salutare tuturor! Este 14 octombrie 2018 și în curând se apropie sezonul rece, vreau să mă ocup de întreținerea mașinii. Pentru lucrul acesta vreau să aplic un coating ceramic. Am cumpărat acest coating ceramic, o să pun un link în descriere, alături de argilă auto și alte produse pentru a proteja mașina. Să vedem cât de bun este acest coating ceramic, deși cred că este cel mai ieftin care l-am găsit de pe piață. Voi aplica lucrul acesta pe mașina din spatele meu. Să începem! Vom începe prin a clăti mașina. Cum acționează de fapt acest coating ceramic? După ce este aplicat, se formează un strat protector ca o sticlă. Are o dualitate foarte mare și proprietăți extrem de hidrofobe, motiv pentru care mizeria nu mai poate să adere și spălarea mașinii devine un lucru foarte simplu, rapid și fără efort. Pasul următor, vom aplica spuma activă. Mai departe, vom spăla puțin mașina folosind metoda cu două găleți. Într-una este de detergent, în cealaltă este doar apă pentru a clăti lapeta de microfibră. Spălăm mașina folosind linii drepte, nu circulare. Astfel, eventuale zgârieturi vor fi mult mai puțin vizibile. După ce am clătit mașina folosind metoda cu două găleți, am redat cu spumă activă. Pasul acesta nu este necesar, nu este obligatoriu, este doar o preferință mea personală. Lăsăm spuma activă să acționeze și apoi o clătim. Etapele pe care le recomand pentru spălarea mașinii sunt spălarea cu jet de apă, apoi aplicarea spumei active, pe care o lăsăm să acționeze 5 minute, clătirea cu jet de apă, iar pentru că asta nu este suficient ca să îndepărtezi toată mizeria, urmează spălarea cu mânușă de microfibră și metoda celor două găleți, apoi la partea finală urmează din nou clătirea cu jet de apă. Știu că etapele pe care le-am urmat eu nu sunt în ordinea corectă, dar mașina a fost spălată cu 2 zile în urmă și în momentul de față nu a fost foarte murdară. Acum că mașina este spălată, etapa următoare este decontaminarea auto folosind argila. Dar mai întâi, hai să vă arăt totuși care este starea actuală a mașinii, fără nicio protecție. Efectul de hidrofobicitate este practic nul, inexistent. Nu se formează picuri de apă, dar lasă o dâră foarte lungă de apă care nu se duce. E un pic cam greu vizibil pe cameră. Hai să încercăm să încerc să vă arăt pe un panou lateral totuși. Poate e un pic mai vizibil. Deci asta este efectul fără nicio protecție. Apa se scurge, dar lasă dâre foarte multe, uitați cum sunt în zona aceasta. Urmele de apă. Ele rămân pe mașină. Cum se face mai departe decontaminarea? Folosind argila aceasta și folosind un lubrifiant, eu am ales să fie apă cu săpun, simplu, sau apă cu un fel de detergent ca să alunece ușor argila pe suprafața mașinii, se șpreiază pe mașină și se dă cu argila aceasta. Nu aplicați multă presiune și folosiți foarte mult lubrifiant. Nimănui nu-i place să alunece pe uscat, nici măcar mașinii, așa că folosiți lubrifiant. Uitați cum arată argila după o suprafață destul de mică în care am folosit-o. După decontaminarea cu argilă, mașina încă avea zgârieturi fine pe lac. Și singurele două metode prin care poți scăpa de zgârieturi sunt prin revopsire sau polish. Din fericire, fiind zgârieturi fine, a fost suficientă polișarea. Pentru a îndepărta orice urmă de rezidu rămas după polish, uleiuri sau alți contaminanți, o să folosesc alcool izopropilic de 99,8% puritate. Pregătirea suprafeței pentru aplicarea unui coating ceramic reprezintă 80% din muncă. Dacă suprafața mașinii nu este curățată și pregătită cum trebuie, coatingul ceramic poate să nu aibă o aderență foarte bună și să nu reziste foarte mult timp pe mașină.
Iar dacă pe mașină există pete sau zgârieturi, acestea se vor vedea și după ce stratul ceramic a fost aplicat. Ce vine în pachet? Un set de instrucțiuni, a căror traducere în engleză parcă ar fi făcută de dăncilă, dar totuși am reușit să deduc toți pașii și o să vi prezint peste vreo 10 secunde. Mai avem soluția propriu-zisă, un aplicator și câteva lavete. Pasul 1 este să pulverizăm un strat fin de apă, ca o ceață, pe suprafața mașinii. Pasul 2, luăm o lavetă de microfibră și o așezăm pe aplicator. Apoi punem câteva picături de soluție pe ea. Acum aplicăm soluția pe mașină folosind mișcări drepte, verticale și orizontale, pe porțiuni de aproximativ 30-40 de cm. Așteptăm câteva minute ca soluția să-și facă efectul, dar atenție, nu lăsați foarte mult timp să acționeze. În instrucțiuni zice să aștept 5 minute pe timp de vară sau 5-10 minute pe timp de iarnă. Acum afară sunt 5 grade Celsius, iar eu am așteptat cam 6-7 minute. Pasul următor este să iau un prosop de microfibră ud, dar stors foarte bine, și să șterg ușor suprafața pe care am aplicat soluția. Și în sfârșit, ultimul lucru pe care mai trebuie să-l fac este să șterg din nou suprafața pe care am aplicat soluția, dar cu un alt prosop de microfibră. De data aceasta trebuie să fie unul uscat. După acest ultim pas, trebuie să aștept 3 zile până când soluția se întărește complet. Asta pentru că e frig afară. Pe timp de vară, instrucțiunile spun că sunt suficiente 2 ore la soare pentru întărirea completă a soluției. Eu totuși aș aștepta cel puțin 24 de ore chiar și pe timp de vară. În timpul acesta de așteptare, mașina trebuie ferită de mizerie și nu trebuie spălată să o atinsă cu mâna. La 3 zile de la aplicare, priviți cum arată laveta. S-a întărit, nu mai are flexibilitate deloc, comparativ cu o altă lavetă nouă, nefolosită. Vă recomand totuși să nu folosiți lavetele care vin în pachet, nu sunt de o calitate foarte bună, mergeți și cumpărați o lavetă cu adevărat de calitate și de microfibră. Au trecut 3 zile de la aplicare, haideți să vedem care este efectul hidrofobic al soluției. Comparativ acum. Capota a fost tratată, aripa laterală a fost tratată, masca a fost tratată, ușa nu a fost tratată. Haideți să vedem care este efectul. Poate observa cum apa se scurge efectiv de pe padou. De pe capotă la fel. Dar de pe ușă, toată apa se scurge. Comparativ, panoul lateral de pe partea dreaptă nu a fost aplicat cu soluție. Deci efectul se poate observa. Așa. Apa rămâne mult mai mult timp pe mașină și nu se scurge complet. După un drum de aproximativ 1000 de km, asta este toată mizeria care s-a depus pe mașină. Precizez că am mers acei 1000 de km atât pe autostradă cât și în oraș pe timp de ploaie. Folosind șamponul auto de la Chemical Guys, Honeydew, am pus 60 de ml de șampon în lancia aceasta de spumare, iar diferența de la 60 până la 900 de ml cât are lancia, am pus apă caldă. Până trec cele
5 minute, ca să aștept să-și facă efectul spuma activă, vreau să vă povestesc puțin despre produsele pe care le folosesc. Folosesc lanța această spumare, MJJC Snow Foam Lance. E cumpărată de pe AliExpress. O să pun un link în descriere. Are un reglaj foarte bun și chiar ajută la scoaterea unei spume mai bune pe mașină. Unei spume mai groase. Să fie mai apropiată de o frișcă decât de un lapte. Iar lichidul acesta de spălare este chiar prima oară când îl folosesc. Pot să vă spun din start că are un miros bestial. Mie personal îmi place foarte mult, miroase ca și pepene acela galben, copt. Așa, este sigur pentru mașini care sunt date cu ceară, are un pH neutru și are o putere de curățare foarte bună, cel puțin așa scrie pe produs. Acum o să vedem imediat care este efectul său. Tocmai de acest motiv am ales să nu curăț mașina cu mânușa de microfibră. Doar am clătit-o, am dat cu spumă activă și o clătesc din nou. Asta este tot procesul pe care îl fac astăzi. Și vom vedea care este efectul spumei active și care este efectul și al coatingului ceramic. Vreau să menționez că nu sunt un expert în a face lucrurile respective, lucruri pe care le tocmai le-am făcut. Eu pur și simplu am cumpărat un produs de pe internet, produsul acesta, vi-l arăt încă o dată, și se poate vedea pe baza etichetei, o să pun o poză dacă nu se vede foarte bine ce scrie aici, că ar trebui să reziste până la 1 an pe mașină, coatingul acesta ceramic, sau așa zisul coating ceramic. Hai să testăm dacă efectul de hidrofobicitate a rămas în continuare pe mașină. Într-adevăr, apa se vede că se scurge de pe mașină, deci efectul încă a rămas în continuare. Și asta este după o singură spălare și după ce am parcurs aproximativ 1000 de kilometri. Și în oraș și pe autostradă prin ploaie. Asta este pe capotă, pe panoul lateral. Deci efectul de hidrofobicitate s-a menținut. Mașina aș putea să spun că s-a curățat destul de bine, poate nu perfect, dar după gustul meu este suficient, având de vedere că este foarte frig afară și nu vreau să folosesc metoda cu 2 găleți și cu mânușa de microfibră, pentru că efectiv mi este frig. Este 27 februarie 2019, mașina a mai fost plată din 27 decembrie, cred. În prezent are 146.848 km, iar afară sunt 4,5 grade Celsius. Nu prea îmi convine ca să spăl mașina singur acasă pe o temperatură de genul acesta, așa că am decis totuși să vă arăt care este stadiul ei, nefiind spălată de aproximativ atâtea zile o să pun în zona aceasta. Am făcut drumuri de Cluj, Hunedoara Cluj, am fost la munte cu ea, am umblat prin țară, pe vreme de ploaie, de zăpadă, de sare, iar stadiul mașinii este următorul. Sarea se vede destul de evident pe capotă, pe laterale, pe mașină, peste tot. Pe aripi, hai să încerc să o filmez cumva și din lateral să se vadă mai bine puțin. Bate soare din fața mea, nu știu cât de bine se va vedea lucrul acesta, dar sper să fie destul de evident. Din nou, locul noi am aplicat coatingul ceramic sau așa zisul coating ceramic. Ușa aceasta se vede că este destul de murdară. Pragul la fel, capota la fel, masca la fel. O scurtă prezentare și să vedem după spălarea aceasta dacă acel așa zis coating ceramic încă își păstrează proprietățile inițiale sau este ceva ce deja s-a dus din cauza vremii. Am venit la o spălătorie în Deva, dacă îmi vor permite ei voi pune și numele lor aici pe descriere și să sperăm că vor face o treabă foarte bună. Am mai fost la ei până acum și am fost foarte mulțumit. Sunt foarte curios dacă acest așa zis coating ceramic mai are efect și va mai ține pe suprafața mașinii.
Urmează acum o etapă de prespălare în care se va elimina o mare parte a mizeriei. Acum urmează spuma activă, care se va lăsa câteva minute să acționeze, iar între timp pot fi curățate anvelopele. Se clătește din nou mașina pentru a elimina mizeria desprinsă de către spuma activă. S-a aplicat acum din nou o spumă de curățare, dar de data aceasta se curăță mașina folosind mânușa de microfibră și metoda celor două găleți. Acum se face clătirea finală a mașinii. Foarte slab mai este. Foarte puțin. Foarte slab mai este. Inclusiv dacă punem cu sticla de apă, el se șterge, se duce puțin, dar nu mai este deloc cum a fost la început. Se poate observa că ultima spumă de curățare are și o soluție de tip ceară de protecție. Sincer să fiu, nu știu dacă este ceară sau altceva, dar se poate observa pe capota mașinii că are un efect de hidrofobicitate. Picăturile de apă sunt destul de mari și se scurg ușor, iar la testul cu sticla de apă se observă și mai bine efectul de hidrofobicitate. Și acesta a fost tot testul pe care l-am efectuat legat de coatingul acesta ceramic. Concluzia la care am ajuns este că dacă tot depui atât de mult efort ca să pregătești suprafața mașinii pentru un astfel de coating ceramic, sfatul meu este să folosești totuși un coating ceramic mai de calitate. Și acesta pe care l-am folosit eu este ok, am trecut iarna cu el, dar de aici mai departe nu mai ține foarte mult. S-a dus aproape complet și toată această muncă consider că nu merită atât de mult efort pentru un coating ceramic de slabă calitate. Nu sunt un profesionist în a face astfel de lucruri, sunt doar o persoană normală care încearcă să aibă grijă de propria sa mașină. Dacă aveți sfaturi pentru mine sau vreți să-mi spuneți ceva, le puteți lăsa în secțiunea de comentarii de mai jos. Încă o dată nu uitați să vă abonați, mulțumesc foarte mult de vizionare și spor la lucru!